canalul meu, iar astăzi vreau să postez acest clip la cererea voastră, pentru că acum vreo 2-3 săptămâni am postat un clip cu idei de mic dejun, 5 idei, iar astăzi vreau să vă prezint 5 idei ce le puteți oferi copilașilor la prânz, 5 idei de mâncare. Dar vreau să menționez un lucru. Eu aceste prânzuri le pot servi doar atunci când evident sunt acasă, pentru că începând cu această toamnă, așadar din septembrie, Dominic va merge la școală și acolo are mâncare gratuită, mâncare gătită la fiecare prânz, iar Evelyn la grădiniță îi voi pune pachetel de acasă. Însă, acum, pe perioada vacanței, asta este câteva opțiuni pe care le ofer copilașilor la prânz și sper să vă inspire și, bineînțeles, toate acestea care le veți vedea la prânz, din punctul meu de vedere, le pot servi și seara, deci la mine prânzul și cina nu este așa delimitat foarte clar. În schimb, dimineața, într-adevăr, tind să le ofer cât mai multe fructe, cât mai mult chestiuni dulci, însă la prânz și la cină, așa, nu este o regulă, le combin așa cum pot, cum au foc în funcție de fiecare zi și bineînțeles că din toamnă va trebui să am grijă în funcție de ce mănâncă la școală Dominic la prânz, să nu le dau seara, de exemplu, dacă la prânz îl are pește, să nu dau și seara pește, să fac așa o diversificare cât mai complexă, dar da, sper că vă place și acest clipuleț. Și înainte să încep clipul, vreau doar să vă spun că pentru următoarele 2 săptămâni nu voi mai posta niciun clip, pentru că plecăm în vacanță, dar am să încerc să filmez cât mai mult cât suntem plecați și când mă întorc am să postez și vloguri din vacanță. Deci vizionare plăcută și sper să vă placă ideile mele de prânz. Pa! Și prima propunere pentru ziua de astăzi, mi-aduce aminte de copilărie, este vorba despre pâine cu ou. Pentru asta veți avea nevoie de pâine, bineînțeles. Mie îmi place să folosesc pâinea neagră la copilași cu semințe de preferat sau integrală sau orice am prin casă. 2 ouă, sare de Himalaya, aceasta am înțeles că are proprietăți foarte, foarte ok și de aceea am început să folosesc și eu. Apoi legume, ce aveți prin casă, eu am folosit roșii și cașcaval de preferiță, dacă doriți sau nu doriți, este alegerea voastră dacă vreți să folosiți. Încep prin a bate ouăle, peste care am adăugat puțină sare, iar la această etapă de multe ori mă ajută și copilașii. Și apoi pun un pic de ulei, de data aceasta am folosit ulei de cocos în tigaie, însă, bineînțeles, este la cea voastră dacă vreți să puneți, eu am pus doar puțin astfel încât să nu se prindă pâinea de tavă. Apoi, evident, înmoi pâinea în oul acela care este deja bătut și cu sare. Și pur și simplu pun în tigaie și îmi place să adaug acest ou peste, pentru că de obicei nu reușesc ca să îmbib acea cantitate de 2 ouă în felia de pâine și atunci îmi place să pun și peste asta decât să aibă copilașii și mai multă proteină. Și când s-a făcut pe o parte, îmi întorc pe partea cealaltă, iar apoi adaug cașcavalul. Bineînțeles, dacă nu am cașcaval, pot să folosesc și brânză felii sau ce brânză mai am prin casă și îmi place să servesc acest fel de mâncare cu o de sandwich, cum credeți voi că ar vrea să facă copilașii voștri.
A doua propunere pe ziua de astăzi este ciorba de perișoare. Pentru ciorbă eu ce puțin, acestea sunt ingredientele pe care le folosesc. Veți avea nevoie de niște morcovi, apoi depinde foarte mult cât de mult vă plac, însă mie îmi place în ciorbă să introduc cât mai multe legume astfel încât să aibă vitaminele bune copilașii, apoi ceapă, ardei, din nou depinde foarte mult dacă vreți să folosiți poate numai un ardei. Aici în Brocănel am borș luat din România, tot acea salsa de Himalaya, ouăle pentru perișoare, bineînțeles, orezul, poate fi de care doriți voi, și îmi place să folosesc carne de curcan atunci când fac perișoarele, pentru ca să mai am un pic de diversitate, și verdețuri, și îmi place la final să adaug și niște tăiței de casă. Cam acestea sunt ingredientele pe care eu le folosesc atunci când fac o ciorbă de legume. Cum spuneam, îmi place să folosesc foarte multe legume la o oală de ciorbă, astfel încât să introduc în dieta copiilor cât mai multe. La ciorbă, prima etapă va fi să tai legumele, asta așa fac eu cel puțin, cu asta încep prin a găti ciorba, le tai pe toate cubulețele astfel încât să fie ușor de mâncat și le adaug în oală doar la fiert, nu călesc nimic cu ulei, nu fac nimic de genul acesta, pur și simplu după ce le-am tăiat pe toate mărunt, le pun în oală și le las acolo să fiarbă la foc încet. Între timp pregătesc numai bine compoziția pentru perișoare. Pun carnea împreună cu orezul, cu ouăle și cred că am adăugat și un pic de piper și un pic de voia, iar la final am adăugat aceste verdețuri pe care le am pregătite de bunica mea cu mânuțele ei și sunt verdețuri tot felul de pătrunjel, de mai multe feluri de verdețuri uscate și îmi place să le păstrez așa. Și apoi, după ce fierbe un pic legumele, mai bine adaug și perișoarele în oală și las așa, tot așa la foc încet ca să fiarbă. După cum vedeți, la final mai adaug și borșul, bineînțeles, și verdețuri și la sfârșit servesc cu crochete, dacă vreți, puteți să faceți crochete din pâine prăjite pur și simplu și un pic de smântână dacă doriți, dar cam așa fac eu pentru copilașii noștri. A treia propunere de prânz, tipic englezească, să spun așa, este ceva ce copilașii aici mănâncă foarte des, și anume crochetele de pește cu mazăre și cu cartofi. Ideal ar fi să aveți cartofi, dacă se poate, să aveți timp să-i faceți voi de casă. Eu, sincer să fiu, acest prânz îl folosesc de obicei când sunt foarte pe grabă și nu am timp să fac mare lucru. Atunci îmi place să le scot pur și simplu de la congelator, le pun pe, după cum vedeți, o tavă cu ortie de copt și le bag nu în cuptor, ci la grill. Eu am varianta la cuptor și acesta de grill și atunci acolo se face, căldura vine de sus și se fac mult mai repede și este cu o cruscă așa frumoasă, iar între timp pun mazărea la fiert și cam aceasta este prânzul, o variantă destul de rapidă și ușoară și nu știu dacă e cea mai sănătoasă, dar cu siguranță este gustoasă. Am introdus acest meniu în dieta lor pentru că aceasta este una dintre variantele de mâncare pe care va avea Dominic la școală și vreau să se pregătească, să se obișnuiască și cu acest stil de mâncare. Sophia, what piece should I get? There. Good. Bravo! Very good. Oh, look, your pocket just half in shell. It doesn't need to. Whoa, they all stick together. Whoa, how did they fit? Whoa. I don't know. Și acestea sunt sticlele de apă pe care le folosim mai nou și văd că copilașii adoră să le folosească. Și cam atât au mâncat copilașii.
din prânzul de astăzi. A patra idee de prânz pe care vreau să vă prezint astăzi este cuscus cu legume și cu ficăței de pui. Pentru asta veți avea nevoie de cuscus, bineînțeles, și după cum vedeți și pe ambalajul acesta, cuscusul este gata în aproximativ 8 minute, cam așa, și îmi place să pun în combinație un ardel, un dovlecel verde, acestea sunt legumele care mie îmi place să le pun pe lângă cuscus, ficăței de pui și usturoi, dar poate fi și ceapă dacă preferați eventual ficăței să-i gătiți cu ceapă. Am început prin a pune cuscusul într-un castron și am adăugat puțină vegeta peste, iar apoi am turnat apă fiartă și am pus un capac peste și am lăsat pur și simplu cuscusul să fiarbă singur, dar am mai învârtit de când în când. Între timp am tăiat și legumele, tot așa cu bulețe mici, astfel că se le poate mânca și copilașii foarte ușor, și am pus un strop de ulei peste ele și le-am pus într-o oală. În simultan, în concomitent, am făcut și ficăței, am tăiat pur și simplu usturoiul și tot așa i-am pus cu un strop de ulei în tigaie și i-am pregătit așa și cam așa arată cuscusul când este gata. Depinde foarte mult cât de moale îl vreți, puteți să puneți mai multă apă sau mai puțină apă, dar trebuie să le verificați și să-l învârtiți mai în permanență, astfel încât să vedeți, să fiți siguri că bobul se face. Iar apoi am adăugat legumele peste cuscusul gata fiert. Și am servit lângă ficăței de pui. A cincea variantă este și cea mai ușoară de altfel, sunt bruschetele de ton cu porumb și cu brânză. Pentru asta vă spune și numele de ce veți avea nevoie de aceste bruschete, să zic așa, pe care englezii le numesc crackers, de o conservă de ton, una de porumb și un pachet de brânză sau poate chiar două, depinde de cât de cremos vreți ca să faceți compoziția. Pur și simplu le-am așezat pe toate pe o farfurie, toate ingredientele, și am amestecat foarte bine până când s-a format o pastă. Dacă vreți puteți să puneți și condimente, însă mie personal îmi place foarte mult această combinație și nu mai adaug niciun fel de condiment, nici un pic de sare, nici un pic de piper, nimic, absolut nimic. Mi se pare că este așa o combinație perfect dulceagă și sărată în același timp. Îmi place foarte mult și pur și simplu pasta aceea o pun pe biscuiți, dar bineînțeles, dacă aveți copilași micuți, așa cum am eu, mie îmi place să pun 2 biscuiți unul peste celălalt, astfel încât să le fie copilor mai ușor ca să mănânce. Și puteți să serviți această pastă și pe pâine sau pe orice altceva considerați voi că este mai ok pentru copilașii voștri. Și cam așa arată a cincea variantă de prânz. Bine, dragii mei, cam atât pentru ziua de astăzi. Sper din suflet că vi-a plăcut să urmăriți ideile mele. Vreau să menționez că nu sunt cea mai bună gospodină, adică nu înseamnă că felul în care gătesc eu poate este ca la carte sau cum trebuie sau... În orice caz, nu vreau să pretind că eu sunt cea mai ok și dacă știți, eu am învățat să gătesc de-abia după ce m-am căsătorit și poate unele lucruri vi se par că nu le fac cum trebuie, însă cam asta este ceea ce pun eu în practică și vreau să fiu cât se poate de sinceră cu voi și să vă împărtășesc stilul meu de a găti, de a hrăni copilașii și așa mai departe. Dacă aveți și voi idei, vă rog din suflet să-mi spuneți și voi în comentarii ce le dați voi micuților voștri la prânz, dacă aveți o regulă sau nu, și vă mulțumesc încă o dată pentru că m-ați vizionat. Nu uitați, următoarele 2 săptămâni nu voi putea să postez clipulețele, din păcate, însă când mă voi întoarce voi păstra aceeași rutină de a posta, voi posta un clip în fiecare sâmbătă la ora 4, așa cum v-am obișnuit până acum. V-am pupat și vă urez cât mai este din această vară să vă bucurați de ea din plin și ne revedem peste 2 săptămâni. V-am pupat! Ceau!